venit la Fi Diferit, un podcast despre incluziune, demnitate și respect. Sunt Ludmila Jambă, gazda voastră, și astăzi vom vorbi despre un subiect care poate schimba vieți: dezinstituționalizarea persoanelor cu dizabilități, ce înseamnă, cât de important este și cum putem împreună construi o societate mai bună. O am alături de noi pe Parascovia Munteanu, expertă în incluziunea socială. Bine ai venit! Bună ziua, Ludmila, bine te-am găsit! Parascovia, aș vrea să începem cu o întrebare de bază. Ce este, de fapt, dezinstituționalizarea? Dezinstituționalizarea este un concept foarte complex. De fapt, dezinstituționalizare înseamnă trai deplin în comunitate, înseamnă drepturi, o viață cu sens, înseamnă libertate, înseamnă acces la servicii pentru toate fetele și toți băieții cu dizabilități, pentru toate femeile și toți bărbații. Dacă ai putea să ne spui de ce este importantă dezinstituționalizarea și ce impact are asupra vieții unei persoane? După mine, dezinstituționalizarea este foarte importantă, deși vorbim deja de 10 de ani despre dezinstituționalizare. Din păcate, încă avem persoane cu dizabilități care continuă să trăiască în instituții rezidențiale. Aceste persoane au dreptul ca orice om să trăiască în comunitate, să muncească, să-și creeze o familie. Dezinstituționalizarea a arătat în timp, prin diverse exemple și bune practici, în Republica Moldova, că schimbă vieți. Și aici vreau să zic că, având o experiență mai mare de 15 ani în domeniu, cunosc foarte multe persoane care, în afară de viața într-o instituție rezidențială, nu cunoșteau ce înseamnă să fii un cetățean a Republicii Moldova cu drepturi depline în comunitate. Și iată, ei au demonstrat că se poate. Ei au demonstrat că se poate și mă bucur enorm când avem astfel de exemple practici și tare sper eu că aceste exemple să se multiplice și să se multiplice într-un ritm mai rapid, nu atât de lent cum este la moment. Ai menționat un pic mai devreme despre instituțiile rezidențiale. Dar cum este viața într-o instituție rezidențială? Într-o instituție rezidențială, persoanele au drepturi limitate. În primul rând, nu aleg ce să facă, cum să facă, cu cine să facă multe lucruri. Au dreptul limitat la educație, la dezvoltare vocațională, de ce nu, și chiar dreptul la muncă. Eu sper ca într-o zi aceste persoane să se bucure de drepturile lor în comunități, într-o locuință adaptată la nevoile lor, dar experiența a arătat că o mare parte din aceste persoane nu au nevoie de locuințe special adaptate necesităților, pentru că dizabilitatea psihosocială sau intelectuală are nevoie, de fapt, de altfel de suport și ghidare, mai mult aș spune. Cunoaștem că există un program național de dezinstituționalizare. Dacă ai putea să ne vorbești un pic despre el. Da, acest program a fost aprobat în 2018. Perioada de elaborare, mi-amintesc foarte bine, a fost perioada de 2017, în mare parte. El a fost gândit ținând cont și de un specific, în mare parte, de dezvoltare regională. Dar ceea ce vreau să accentuez în domeniul dezinstituționalizării Republica Moldova, în special pentru persoanele adulte, pentru că în cazul copiilor deja există mai multe inițiative, există un consorțiu de organizații, există asistența externă UNICEF Moldova și altor donatori care oferă asistență tehnică Ministerului pentru a finaliza
procesul de dezinstituționalizare a copiilor, inclusiv a copiilor cu dizabilități. Și eu chiar cred că se poate, pentru că numărul a scăzut considerabil, au rămas circa 600 de copii în sistemul rezidențial și cred că Moldova poate să demonstreze și să ajungă la acel indicator 0 copii în instituții. Mai dificilă este situația în cazul adulților. Aproximativ, eu nu o să dau niște date statistice concrete, dar în jur de 2000 de persoane adulte cu dizabilități încă sunt în sistemul rezidențial. Menționai un pic mai devreme despre existența unor cazuri de dezinstituționalizare de succes. Dacă ai putea să ne vorbești despre un asemenea caz care cumva are un final fericit? Ele sunt foarte multe, pentru că în experiența mea am lucrat cu mai mult de 300 de persoane, fie că din programul de prevenire a instituționalizării sau chiar dezinstituționalizare, și sunt multe de succes. Sunt familii, sunt aceste familii deja create de persoane cu dizabilități, au copiii merg la grădiniță, curând vom avea și copii de școală, vor avea copii de școală, dar am să selectez două cazuri care m-au marcat probabil cel mai mult. Voi prezenta cazul lui Tudor, un tânăr care a mers într-un serviciu social care este mai puțin popular în Republica Moldova și puțin promovat, după mine, este plasamentul familial pentru adulți. Tudor a mers la o doamnă în familie, doamna având și ea 2 copii, dar copiii sunt stabiliți de mulți ani în străinătate, au familiile lor, și prin dezinstituționalizarea lui Tudor am soluționat 2 probleme, pentru că Tudor a devenit un tânăr foarte activ în comunitate, el are foarte multe și responsabilități și roluri de lider în acea comunitate, pentru că el este responsabil practic de deschiderea, închiderea unei instituții religioase în acea comunitate. El răspunde de sistemul de încălzire de acolo. A găzduit acum 2 veri în urmă o tabără de 20 de tineri din această misiune religioasă. El, împreună cu persoana de suport, au pus la punct toate momentele organizatorice. Unde vor dormi? Pentru că erau tineri din mai multe țări europene. A construit și duș de vară în grădină, adică câteva. Dar a doua problemă care a fost soluționată este problema singurătății și autoizolării persoanelor vârstnice. Pentru că asistentul familial la care Tudor locuiește acum este o doamnă care este pensionară după limita de vârstă, dar conform spuselor ei, ea a întinerit de când îl are pe Tudor în familie, pentru că ei se sfătuie cu orice activitate. El a devenit un membru al familiilor, el a devenit un cetățean activ al acestei comunități. A reușit de când s-a mutat în această comunitate să convingă consilierii locali, primarul, să contribuie la reparația drumului care duce spre casa unde el locuiește. Foarte mult a solicitat și a convins aleșii locali că și pe strada lor este nevoie de iluminat stradal. Acum, ultima achiziție care el zice că o are, a reușit să convingă și cei care au rutele spre Ungheni sau spre Chișinău să treacă și pe strada lor. Și au chiar și o stație de microbus nu departe de mahalaua lor. Și toți sătenii din comunitate, practic,
se mândresc cu această inițiativă civică și activism al lui Tudor. Și acum, dacă e să mă gândesc de viața lui Tudor în instituție, avea cu totul alte roluri, dar niște roluri, aș spune eu, negative. Tudor era asociat cu persoana care are grijă doar de animale în instituție, că pe acea vreme se creșteau în instituția de la Orhei animale. Avea și o poreclă care îl stigmatiza și mai mult și îl făcea să simtă nevaloros, că nu este util nimănui și că este o persoană, cum zicea el, pedepsită de Dumnezeu. Ulterior am demonstrat că nu este o persoană pedepsită, dar este o persoană iubită de Dumnezeu și cu atât mai mult el poate schimba și alte vieți în comunitatea lui. Mulțumim, Parascovia, că ne-ai adus claritate pe un subiect atât de important. Și, de fapt, din cele relatate de tine ne dăm seama că dezinstituționalizarea nu este doar schimbarea locului de trai, este redarea dreptului la viață demnă. Și, de fapt, nu uitați că toți avem dreptul de a trăi și a fi parte a unei comunități și ne vedem pe curând!